plouă ceva mărunt, așa mai mult ca o ceață densă. Și am lăsat acum un pic căldura în maxim și ventilația. Uitați cum fac hainele aici înăuntru. Grosul deja au ieșit umezeala din ele. Am dat maxim la ventilație, la căldură și mai las câteva minute așa. Vedem dimineața când ne trezim cum o fi. Acum suntem chiar la bifurcația aia ce merge spre Broniosund și spre muntele Torgaten. Superbă zona asta aici. Ne-am uitat la vreme, plouă, frig și... Deci gata, am întârziat pentru Norvegia, plimbări și așa, am întârziat. Da. Iunie, iulie, nu... Dacă puteam pleca mai repede cu vreo 2 săptămâni din România, în tura asta ar fi fost perfect, dar ne bucurăm și așa că, uite, totuși, suntem plecați. Da, e ok. Bate foarte tare vântul, hai să plecăm. Bună dimineața, dragilor! Salutare, aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Iasmina și Robert. Și vă salutăm din ziua 27, 18 august. De aici, de la granița Norvegia-Finlanda. În apropiere de orașul Mo i Rana, chiar la mijlocul Norvegiei suntem. Bă, nu mai e de glumă. Deci e frig. Ieri am fost nevoiți să venim prima oară la camping în 26 de zile, am plătit 17 euro ca să putem face baie după 4 zile. Da, ne spălați dracului. Pentru că am tot amânat. Fiecare zi era tot mai frig, ploi, vânt și zic, mă, noi trebuie să facem cumva. Cei care v-ați uitat la episodul de ieri, ați văzut că am încercat să căutăm locații unde să punem marchiza și anexa și să încălzim cumva cu încălzitorul pe motorină și să reușim să ne spălăm, dar tot era plin de noroi, nu găseai parcări. Dacă e parcare cu beton, nu pot să pun marchiza și anexa, trebuie să fie cu pământ. Deci, bă, show de pe planetă. Azi noapte minima au fost undeva la 7,5-8 grade. Am dat drumul pe reprize în mașină la încălzitorul pe motorină, că se face prea cald dacă lasă să meargă în continuu. Am studiat vremea pe următoarele zile și în zona asta vor fi și 3 grade noaptea. Și 8-9 ziua. Și ploi, așa că nu știu ce facem, intrăm un pic în Suedia, după aia un pic până Norvegia, iar rămânem prin Suedia și ne îndreptăm spre sud. Acolo am văzut că temperaturile sunt 14-17 grade, soare, nu plouă, aia e perfect. Am vrut să mai facem un traseu, nu? Da, am vrut la Broniosund, că noi anul trecut am fost la Marina, la familia ei, mulțumim frumos că ne-a primit atunci. Și ne-a recomandat că dacă mai viți în zonă, să mergem acolo pe muntele... Da, ceva cu T. Da, ceva cu T. Ceva traseu cu scări, 300 de scări. Și o gaură în munte și foarte frumos. Și am zis, mă, hai dacă suntem în zonă, că ieșim la Trofos, teoretic, traseul, e foarte aproape. Dar ne-am uitat la vreme, plouă, frig și... Deci gata, am întârziat pentru Norvegia, plimbări și așa, am întârziat. Dacă Iunie, iulie, nu... Dacă puteam pleca mai repede cu vreo 2 săptămâni din România, în tura asta ar fi fost perfect, dar ne bucurăm și așa că, uite, totuși, suntem plecați. Da, e ok. Bate foarte tare vântul, hai să plecăm. Mi înghețam mâna fraților pe cameră. Așa se numește campingul unde am stat, locația asta, Umbukta Fellstue. Mai 2 kilometri și ajungem la vamă, trecem în Suedia. Sperăm fără peripeții ca data trecută cu Finlanda. Da. Și afară avem 9 grade. Uite, deja... Da, ne arată că e zonă supravegheată video. Da. O lăsăm încet, cu 70 la oră, 60 la oră. Suedia. Mi-a fost dor de Suedia. Pe marginea drumului deja au pregătit băieții indicatoarele astea de nivel de zăpadă să aibă conturul drumului și a început să picure mărunt. Tot cu 9 grade o ținem. S-a încălzit mașina, bagă căldură, super fain. Cred că prima oprire o facem la vreo 50 de kilometri de aici la
un supermarket din ăla mic la ICA. Poate găsim ceva patiserie caldă sau ceva, vedem. Am făcut vreo 60 de kilometri și am ajuns într-o localitate mică numită Hemavan. Este chiar și o pârtie de schi aici lângă noi. Și, de fapt, oprim să facem mici cumpărături. Da? Chiar light, așa, numai, nu știu, pentru mic dejun, ceva. Da, într-adevăr, doar pentru pâine am intrat. Doar că am ieșit cu un pic mai multe de capul nostru ce e aici. Șervețele, stai să vedem așa. Biscuiți sărați. Șervețele mari, cremă de brânză. Deci nu cred. Roșii. Tu ți-ai luat ceaiul până la urmă și mi-ai fentat. Ceai de ghimbir. Ha. O pâine super faină, proaspătă, semicălduță. Cu bulețe. Bacon pentru paste, carbonara. Șuncă. Pentru sandwich-uri calde, micuri dejun. Ciuperci pentru orez. Orezul de diseară. Cartofi. Spaghete. Și cârnați. Eu am luat un cârnaț chorizo cu mi poftă, așa să mai tai câte o felie subțirică. Și cremă de brânză cu piperi, foarte bună. Tot ce aici 200 de lei. 40 de euro. Și luăm micul dejun aici în mașină și mergem înapoi. Că am văzut niște pantaloni faini și Robert e om bun și zis că mi cumpără de ziua mea, în 4 decembrie, în avans. Îs reduși la jumătate. Cum ai văzut direct conversia făcută, îs la 180 de lei. De la aproape 400 de lei reduși. Îs model genul ăsta Da, mai și fain. ăsta. Noi ăștia avem din Decathlon, dar cam modelul ăsta. Și în Decathlon nu e mai ieftin de atâta. Ăștia sunt pantalonii, dar cred că sunt doar de dame. Uite câte modele îs, uite câte culori. Uite aici. Uite aici câte modele. Uite câte culori. Dar sunt numai pentru dame. Și cred că aș mina și iau o pereche din ăștia verzi așa. Hai să mergem la probat. Deci pantalonii au fost foarte faini, au stat pe picioare, doar că aici sus la burtă stăteau așa lărguți și dacă luam XS atunci mă strângea peste tot și na, e ok. De banii ăia băgăm motorină și ne plimbăm. Las că am acasă și poate mai găsim în altă parte. În stânga noastră plouă de fain, nu se vede pe camera mică, dar trebuie să ne credeți că plouă de numai. Dar în rest e frumos. 10 grade se menține. Sperăm să avem semnal unde o să rămânem. Momentan suntem pe H+. Partea bună e că avem radio în Suedia. Deci, mi dor să mă plimb prin Suedia numai de dragul de a asculta posturile lor de radio atât de faine, chiar dacă nu înțelegem nimic din ce vorbesc. Dar muzica așa faină, variată. Ne place enorm. Și poate prindem radio la locație și ascultăm cu radio-ul la nostru mic. Ce bine ar fi. Mai 2 kilometri. Acum am uit pe hartă, Joostrom se numește locația unde o să mergem și chiar pe marginile lacului ăsta ce-l vedeți acum în stânga noastră, un lac destul de mare și variază vremea, ba iasă soarele pe un deal, iară vezi vapor din aia de apă, iară un pic de ceață, tot așa am venit, drum uscat, iară ud, foarte variată vremea zilele astea, așa, schimbătoare. Gradele nu urcă. Tot acolo 9-10 grade. Numai noi urcăm acum un pic. Astăzi 100 de kilometri dacă rămânem acum aici. Și am ajuns. Pare foarte fain. Pare foarte, foarte fain. Destinația este pe partea stângă. Cred că acolo în față pare mai drept. Uite ce fain e aici, chiar la o băncuță, nu vrei? Da. Mă mă strească să întorc, să stăm noi cu capul în regulă. Și aici, băncuța asta altă îmi place mai mult pentru că e mai drept. Robert mută mașina ca să avem priveliște spre lac. Foarte faină locația, dacă era un pic mai cald, era perfect. A luat ceva iarbă acolo, ceva lemn. La scut.
în față. Avem și băncuță. E fain. Cred că e super locația pentru o noapte. Acum ne gândim dacă să spălăm sau nu. Pare un pic înnorat, mai cade așa ceva mărunt din când în când, dar adie vântul. Nu știu ce umiditate exact în aer. Să vedem dacă spălăm sau nu. Vântul e decent acum. Adie, e fain. Uite ce nisip fain avem aici. Șmecheră locația. Și în jurul nostru pare fain, mai puțin aici. Și vântul pare să bată cam în direcția noastră. Interesant oricum. Spune tu mie. Un adăpost din asta fain. Am spălat, Am reușit. am pus la uscat. Ce loc fain am găsit. Între timp afară a venit un pic de ploaie, am adunat hainele repede și Yasmin a pregătit niște orez cu bacon, ciuperci și nu mai știu ceva cu ceapă, verde, morcovi și alte chestii. Așa că stăm frumos înăuntru, mâncăm. Să ne fie de bine că e bun, chiar e foarte bun. Îi dă pe rafale. Auzi. Vine din spatele nostru un front foarte urât de Nu ploaie. știm ce să facem. Poate termină Robert de editat episodul și mai mergem vreo 90 de kilometri. Să încercăm să ajungem sub frontul ăla de nori. Ora 5 după masa. Până acum am meditat. 11 grade. Plouă din ce în ce mai rău. Nu neapărat foarte tare, dar e enervant. Mărunt, rafale de vânt. Cred că de vreo 3 ore deja suntem cu hainele înăuntru în mașină. Toate ude, bineînțeles. Și decât să stau în ploaie, mai bine mă duc în ploaie. Și au găsit Yasmin acum undeva în zona Trofos, la 90 de kilometri de aici, o altă locație și suntem exact cumva pe buza norilor care vin iară de pe mare. Și vedem, dacă nu mai plouă acolo, norocul nostru, dacă plouă, tot aia, măcar mi-a mai limpezit un pic capul și ne-a mai plimbat o oră jumate. La drum. Și mai avem vreo 6 km și intrăm din nou în Norvegia. Da, deci cam acolo am fost campați, la vreo 6 km dintre granița norvegiană cu cea suedeză. Gata. Și din nou în Norvegia. Ce fain, scrie Norgi. Astea sunt treceri din astea, puncte de frontieră micuțe, fără oameni, fără nimic. Doar o tablă și atât. Uite, prima tablă iară cu gușii sau cu cerbul? Cerbul. La gușii zicem noi la elan, care o gușă acolo în poză. Mă, venim așa de vreo 20 de kilometri, deci ce vreme așa misterioasă, bate vântul pe rafale, plouă, e urâtul ăsta așa, nu știu, și drumul, tot e în valuri, zici că ești pe mare, mai înainte a trecut pe lângă o apă, toată învălurită în ceață, așa sumbru tot. Oricum, tot mai bine că ne-am pus în mișcare decât să fi rămas acolo. M-am și stat toată ziua cu capul în laptop. Pică bine un pic să mai văd peisaje și altceva. Am făcut o mică pauză să admirăm peisajul. Frumos. Ajungem în zona Trofors și plouă, dar plouă bine și avem și câteva raze de soare. Mai trecut cu motocicleta pe aici când am băgat anul trecut ruta aia de la Trondheim până la Bodo, 800 de kilometri, am rupt în două, de 400-400 și ține minte că și atunci a fost răcoare, undeva la 12-14 grade, era iulie și am prins ploi tot
Așa, din timp în timp, câte o ploaie, câte o ploaie, câte o ploaie. Uite, așa acum chiar plouă foarte bine. Am avut un moment fain aici la camping, cred că tot așa s-a și numit, Camping Trofos, dacă nu mă înșel, sau ceva de genul. Și mi s-a rupt la conserva de fasole mânerul ăla, capacul, că de obicei ții de capac. Și nu l-am putut încălzi, nu l-am putut da jos și am luat patentul din trusa de scule și cu patentul manevram conserva. Uite, în stânga facem spre Trondheim, pe E6. Continuă pe E6 încă 15 km. Foarte faină atmosfera pe aici. Hai. Mai 10 km să vedem ce se întâmplă după aia. Când ne oprim. Cât noroi o să fie acolo în parcarea aia. Hai că nu-i rău, până mâine, care a mai avansat un pic. Mai avem 1 kilometru și am ajuns la Popas. Stigdalen, așa scrie aici pe Google Maps. Și abia mai picură. E un Popas de pe drumul E6. Da, e principal, asta Da. mare. Cel mai principal drum din Norvegia. Exact. Destinația este Mă, pe partea dreaptă. Nu-i noroi, până acum e bine. Și avem destul spațiu să ne gândim cum ne punem, sus, jos, stânga, dreapta. Plouă ceva mărunt, așa mai mult ca o ceață densă. Și am lăsat acum un pic căldura în maxim și ventilația. Uitați cum fac hainele aici înăuntru. Hai că se vede așa. Așa ne lăsăm să se usuce peste noapte. Știu că o fi umezeală, de n-am ce face. Grosul deja au ieșit umezeala din ele. Am dat maxim la ventilație, la căldură și mai las câteva minute așa. În rest e fain. Avem o apă faină. Vedem dimineața când ne trezim cum o fi. Acum suntem chiar la bifurcația aia ce merge spre Brønnøysund și spre muntele Torgaten. Dacă mâine cumva vedem o gaură mică de vreme bună, atunci o să alegem să mergem și să facem o mică drumeție. Poate ne oprim scurt și la Marina, dar și la familia ei. V-am zis că anul trecut ne-au primit la ei o noapte și ne-a cinstit, ne-a dat de mâncare. A fost fain. Superbă zona asta aici. Luăm cina. Cea de taină. Gata cu cina tip mic dejun, chiar foarte bun. Ne-am gândit foarte să mai facem o supă la plic sau ceva. A fost cea mai bună decizie. Am avut pâinea aia proaspătă încă. Am descoperit-o de 2 zile, nu știam că sunt atât de bune. Într-adevăr, costă vreo 18-20 de lei, ceva de genul o pâine. Dar foarte bun. Are gustul ăla autentic de pâine, așa coaptă, faină. Bun. Cred că încheiem și ziua asta, încheiem cu totul, nu combinăm cu altă zi. Și vedem mâine ce facem. Nu știm exact cât material avem, dar e ok, nu vrem nici să vă plictisim. Cam vedeți că zile și zile, când poți să faci ceva activitate, când nu poți. Noi oricum ne-am propus să documentăm fiecare zi din tura asta. Așa și dacă e interesantă sau nu, pentru voi. Pentru noi, noi o documentăm, vă prezentăm. Dacă vă ajută ceva informație, foarte bine, dacă nu ne pare rău. Dar mai sunt și zile din astea. Like, comment, subscribe sau... Devină membru sau abonează-te, care e gratuit. Exact. Să fii notificat. Sau cumpără un cafea. Hai că glumesc. Ciao! Nu, cafea, 2. Mulțumim. Ciao. Ciao!